civilizația, ți-a explicat că există anumite legi, 5 la număr, 5 legi fundamentale și care sunt, de fapt, dușmanii personali în dezvoltarea ta. Prima lege, principiul cauză-efect. Adică ce vrea să însemne? Că în conformitate cu civilizația noastră, deci această cariocă verde sau această albastră, de ce au fost puse pur și simplu aici? Așa, fără motiv. De ce acea persoană s-a răcit? Așa, fără nicio explicație plauzibilă. Dacă cineva imaginar are cancer, este pentru că a muncit, cine știe cum, la locul ei de muncă. Știți, nu? Revoluția franceză s-a declanșat pentru că înaintea ei, puncte. Dacă tu cunoști o chestie, este pentru că ai învățat-o. De acord? Occidentalii gândesc așa. Totul este explicat pe baza trecutului. Dar voi știți foarte bine că dacă el a prins răceală, nu e datorită ultimei sale călătorii cu trenul. Deci, el e bolnav miercuri, nu pentru că luni s-a contaminat. Voi știți bine că s-a răcit pentru că vineri este de fapt o chestie pe care el nu vrea să o facă. Prin urmare, fiind o chestie în viitor nedorită, s-a răcit deja de luni. Reacția corpului său a fost determinată de viitorul său. Nu cauza a declanșat răceala, ci scopul a decis. Principiul cauză-efect este foarte puternic, pentru că societatea noastră, adică civilizația noastră, consideră trecutul mai puternic decât tine. Ne reîntoarcem la subiectul cu răceala. Ceea ce ai fost, vei continua să fii. Te-ai căsătorit, nu mai ai scăpare, ai jurat, ești terminat. Trecutul va determina prezentul tău. Cine câștigă din asta? Marile instituții. Un exemplu, statul câștigă. Statul spune, eu sunt pentru că eram înainte de a te naște tu. Biserica spune, eu sunt pentru că am apărut acum 2000 de ani. Întrebarea corectă ar fi, și care e scopul tău? Tu ca stat, înțelegeți? Inversând principiul cauză-efect, dar nu se face. Dacă s-ar fi făcut asta în medicină, tot sistemul medical s-ar prăbuși dintr-o dată, pentru că răceala aceluia sau cancerul aceleia nu se datorează trecutului, ci viitorului. Iar dacă acel cancer există, se datorează motivului că în viitor e ceva care îl provoacă și nu în trecut s-ar fi întâmplat ceva. Această logică deja se știe, se simte, plutește în aer în ultimul timp. Ceea ce vă spun eu, peste 10 ani vor fi banalități. Acum sunt ciudate pentru mulți încă, pentru că ei continuă să gândească la faptul că trecutul e puterea. Nu am avut un mare succes până în prezent pentru că mama nu mi-a dorit suficient bine cu 25 de ani în urmă. Nici vorbă. Viitorul determină prezentul și tot restul. E spus până și în Biblie. Prima frază în Biblie este, în principiu, Dumnezeu a creat cerul și pământul. În original, în ebraică, este de fapt așa, la baza tuturor lucrurilor. Lucrurile reale sunt create de către viitor. Viitorul creează și nu trecutul. Elohim în ebraică înseamnă viitor. Noi însă suntem împotrivă. Indiferent ce ai fost până acum, competent, ignorant, incapabil, e deja trecut. E un trecut hipnoză. Tu începi să interpretezi bine descoperirile tale dacă vei schimba direcția spre viitor. Depășind acea frică de a nu fi un expert, depășești-o. Ești mult mai mult decât ceea ce tu crezi că ești. Mă urmăriți?
A doua lege care te blochează, limitele prestabilite. În societatea noastră există o puternică idee și anume că corpul nostru nu poate să sară, de exemplu, mai mult decât 3 metri înălțime, să zicem. Este adevărat. Corpul meu nu poate trece prin perete, are nevoie de o ușă. Dar de aici se presupune în mod absurd că la fel e și cu mintea noastră. Nu e adevărat? Abia ați demonstrat-o cu mâinile voastre, dar mintea voastră nu are aceste limite. Eu m-am prins pentru prima dată în jurul vârstei de 35 de ani. Eram la munte. Mie nu îmi place să schiez. Poate că unora dintre voi îi place. Sunt încântat că altora place. Dar știți cum e. Până să schiezi, ai de făcut tot acel parcurs lung de stradă până sus. Pe urmă trebuie să cobori, pe urmă prinzi telefericul pentru a ajunge sus și tot așa. La al patrulea tur, deja obosit, gândești că ceva trebuie să se întâmple și nu se întâmplă nimic. Deci continui să urci, să cobori, o chestie stresantă, repetitivă. Deci eram la munte. Adulții plecați să schieze, eu am rămas cu copiii. Copii foarte inteligenți, deci greu de stăpânit o după amiază întreagă. Tot felul de încercări am făcut în zadar. La un moment dat am găsit în locuința închiriată un joc domino. Tocmai citeam în vremea aia Castaneda. Copiii, hai să ne jucăm domino ascuns. L-am inventat eu așa pe moment. Domino ascuns toți. Da, nu-l cunoașteți. Toți știu ceea ce e un domino ascuns. Copiii mă priveau interziși. Jocul ăsta l-am pierdut. Domino ascuns, fiind o invenția mea, e clar că nu exista. Se ia jocul, se împarte ca jocul normal, dar cu piesele acoperite. Eu îți dau piesele acoperite, tu întorci o piesă, după care trebuie să ghicești dublura între cele acoperite și să o pui lângă. Ok, copiii, ne jucăm. Eu, cel mai curios dintre ei. Ok, în faza următoare, eu fiind cel mai încleștat, aveam părul, cred că sârmă, bănuiesc, primul copil începe, alege 5 și 6. Copilul se gândește, pune 5-ul, ceilalți, fără să clipească, extrag și ei la rândul lor numere, unul bun, unul rău. În fine, vine rândul celui de-al patrulea copil. Extrage 4-4. Toți ceilalți într-un glas. Nu știi să te joci. Eu atunci am gândit, una e să citești despre această lege la universitate, într-o carte, alta e să vezi pur și simplu că se întâmplă. Ce am făcut de fapt? Am zis doar că copiilor se poate. E clar că se poate. Adultul a învățat de la ceilalți că nu se poate. Știe asta deja. Cum de nu se poate? Pentru el nu se poate. Dar limitele prestabilite nu există. Vi s-a întâmplat și vouă, firar să fie, făcând toate dățile, scările, coborând scările, să vă amintiți așa din senin de un coleg din școala primară, nemai întâlnit de 30 de ani, fără nicio notiție despre el, cine știe ce sfârșit a făcut, ieșiți în stradă și dați peste el la semafor. Ei, mă gândeam exact la tine. Ce face o persoană normală? Colegul vostru, ce face? Încearcă să treacă peste acest moment cum de. Au fost învățați amândoi că există limite prestabilite. În schimb, acestea nu există. Tu încearcă. Pune-te la probe. Jocul are la bază întrebarea și apoi așteptarea. A treia lege. Morala, adică, prin morală se subînțelege ceea ce e corect sau nu. Asta o știți cu toții. Dacă la un moment dat
Să zicem că un tânăr te invită la cină, te invită și tu te gândești, ar fi bine, ar fi rău, mai bine nu, am văzut ceva în privire, în faptul că își mușca buzele, mâinile transpirate, prin urmare știu ce intenție, deci greșesc dacă mă duc. De fapt, cine stabilește dacă greșești sau nu? Trecutul. Vă atrag atenția că aceste legi sunt legate între ele. Deci trecutul se merge de acord cu a treia lege. Cineva înaintea ta a stabilit o serie de chestii care sunt corecte sau nu. Morala e un fel de formă de memorie. Tu trebuie să ai încredere în civilizația ta privind ceea ce e decis ca fiind greșit sau nu. Vei judeca prin ochii celorlalți, la fel și la nivelul de grup sau de SRL, familie, pereche, forma prin care civilizația se manifestă. Legat de acest aspect, există un capitol în Geneză privind arborele cunoașterii al lui Adam și Eva. Știți despre ce vorbesc. La un moment dat Dumnezeu spune omului, poți mânca din toți arborii care sunt. Mă gândesc că ați citit până la pagina 3-a. La 3-a pagină scrie, Dumnezeu a spus omului, tu poți mânca din toți arborii care există în această grădină, dar din arborele cunoașterii nu trebuie să mănânci, că altfel tu te vei schimba. Tradus însă, dacă nu ai să mori. Omul bâguie din cap, da, Dumnezeu spune, și voi pleca pentru un sfert de oră. Din acest arbore însă nu trebuie să mănânci. Eu plec pentru un sfert de oră. Curios, pentru că un Dumnezeu omniprezent să plece unde pleacă, în fine, greu de înțeles, dar pleacă. Când se întoarce, vede arborele neatins. Repetă faza cu plecatul, o face de câteva ori, nicio schimbare. Se ajunge așa la capitolul 2 și Dumnezeu spune, nu e bine ca omul să fie singur. Ăsta chiar nu pricepe nimic. Așa scapătă femeia. O chestie particulară, așa și pe dincolo, și care, desigur, e mai dezghețată. Cum se face nevăzut Dumnezeu? Direct la arbore, hai să mâncăm. O chestie importantă e că Dumnezeu pleacă. În realitate este, de fapt, o inițiere, așa cum fac și preoții. Nu trebuie să faci aia și aia, după care tot ei îți îngăduie să le faci. E un vechi truc. Traducerea originalului însă e greșită, se spune arborele cunoașterii binelui și a răului. Nu e chiar așa. În ebraică este în ebraică este arborele cunoașterii a ceea ce e corect și ce nu. Mai precis, ramificațiile descoperirii a ceea ce e corect sau nu, spune textul ebraic, nu spune arbore. Ramificațiile, prelungirile ce pleacă din această descoperire. De fapt, ce este această ramificare? O chestie pe care o puteți încerca voi în orice moment, dacă aveți curaj, pentru că e nevoie de un curaj nebun. Deci, ramificarea e așa. Tu ajungi în acest punct, un punct imaginar, în care ai de ales în dreapta. Atenție, nu există înainte. E doar o bifurcare, dreapta sau stânga. Din acestea două, tu trebuie să alegi doar una. Dacă mergi stânga și dreapta deodată, nu se poate. Deci, trebuie aleasă cea corectă. Majoritatea ce face? Se răsucește spre locul de unde vine. Prima chestie, se răsucesc. Acel cutare ciudat te-a invitat la cină, tu te răsucești spre trecut să vezi dacă e admisibil, după care decizi, accepti sau refuzi. Bun, până aici. Asta facem toți, începând cu ieșitul din casă dimineața. Ajuns la poartă, în dreapta, vezi la strada pentru mașina care te duce la muncă. În stânga, drumul spre aeroport. Aici, un last minut, găsești. Acasă vei raconta ceea ce îți vine. Sunt reținut la birou. Dar tu nu vei face asta. Privești doar dreapta și înspre trecut. Ce am făcut ieri, după care mergi la muncă.
Iată, acesta e un fel de ramificare. E începutul, de fapt, pentru că se continuă așa. De fiecare dată când ajungi în situația asta, asta e, de fapt, arborele așa zis, tu te uiți în dreapta. Atenție că nu e vorba de o autostradă. Ajungi să faci câțiva pași și iată o bifurcație, după care o alta și tot așa o alta și doar în 200 de metri sunt o grămadă. Și ajungi la 5.000, să zicem. În toate aceste 5.000 sunt 1.000 de străzi splendide, 100 de străzi oribile, 4.800, așa și așa. În dreapta sunt, în stânga, uite-te, și aici pot fi 5.000 de căi, 100 splendide, 100 oribile și 4.800, așa și așa. Dacă privești în realitate, ce diferență este între cele două, între stânga și dreapta? Sunt egale. To the best of my understandably shaky recollection, the first time I died. Sunt egale. Și mintea ta nu poate decide care e mai bună, de exemplu. Poate că unul dintre voi știe faptul că eu mă interesez de psihologia în profund, de spiritele călăuzitoare, de maestri invizibili. Ne găsim în bune raporturi în ultimul timp și acești maestri nu spun niciodată ce este bine sau nu. De exemplu, odată mi-a spus, la ce oră îți convine să pleci pentru a merge în cutare loc? Dacă pleci la 9:30, ai un accident. Dacă pleci la 10, nu îl vei avea. Eu. Și cum e mai bine? Alege tu. Dacă ai un accident, ce ți se poate întâmpla? Ieși din carosabil, îți rupi spatele, vine salvarea, în salvare e o infirmieră superbă de care te îndrăgostești, ea mai are și o moștenire, veți locui împreună și să mergeți să călăriți în Piemonte. Dacă pleci normal, ajungi la timp și totul e neschimbat. Alegi. Poți spune că una sau alta e greșită sau nu? Dacă tu ai această problemă, atenție că e foarte dificil, aproape că nu mai vine să vă spun să încercați, e prea, nici eu nu sunt în stare în fiecare zi să o fac. Adică, ieșind din casă, mă găsesc în această ramificație, privind ce e bine și ce nu, să plec la muncă, o confirmare a lumii pe care deja o știu, adică legea numărul 1, legea numărul 2 și chiar 3, sau plec spre aeroport. Important este că voi reușiți măcar să vă imaginați că se poate, că tu poți și nimic nu te oprește. De fapt, cum fac să aleg? Nu ești tu cel care alege. Tu vei merge în direcția care te duce. Cine te duce? Nu se știe. Există ceva înăuntrul tău mult mai mare decât tine și care te duce, care te împinge către în loc de către. Ceva mai mare decât tine care prin tine se exprimă și vrea ca tu să-l asculți. Dacă lumea funcționa cum trebuia de la început, acest mai mare decât tine s-ar fi numit sensul fericirii. Copiii îl au tactul, mirosul, vederea și sensul fericirii. Acest sens nu trece prin cele 5 simțuri normale. De fapt, copiii se exprimă așa. Când copilul are în față ceva care îi face bine, copilul arată mulțumire și energia lui crește. Dacă are ceva în față, ceva ce îi face rău, arată nemulțumire, energia scade și devine trist. Asta e sensul fericirii. Adulții îl vor rupe în bucăți, îl vor distruge. Nu fă sau fă asta pentru că trebuie, este obligatoriu și paf, se pierde. Nu există cărți pentru a-l recupera. E nevoie de a te cunoaște pe sine și încet se va reconstrui totul, începând cu combingul, explicat într-un alt video, cu ajutorul descoperirilor. Ideea este că într-un mâine, tu ieși din casă și așa din senin pleci spre aeroport. Fie în fiecare dimineață, fie în fiecare gând al tău. Sia, meglio ancora, in ogni tuo și mai bine. pensiero.
Nu mai mergi ca un automat doar unde cunoști. Simți că ești liber. Poți să mergi fie în dreapta, fie în stânga. Unde te duce? Trebuie să simți unde te duce. Te poate învăța cineva? Nimeni. Are dreptate să spună mama, firea ar mama ei să fie. Nimeni nu te poate învăța, doar tu. Dar eu nu sunt în stare. Sindromul trecutului, deja am vorbit despre asta. Deci, a patra lege, timpul liniar unidirecțional. Adică, ți-au explicat că timpul este ca o metropolitană. Intri și mergi tot drept. Ai doar câteva stații impuse. La sfârșit, cobori, sfârșitul vieții, prinzi liftul și pleci nu se știe unde, în faimosul paradis sau în infern, dacă ești pedepsit. Timpul nu e așa. Abia ce am văzut. Sunt coridoare de timp pe care mintea noastră umblă. Noi suntem patronii vieții noastre într-un mod nemăsurabil. Ceea ce ni se întâmplă, nimic nu e întâmplător, ci pentru că noi permitem să se întâmple sau pentru că nu permitem. Dacă așa ar sta problema, înseamnă că nu avem vreo putere, nu putem fi mai tari decât noi. Dar ce noroc! Am descoperit că avem înăuntru un autos. Explicat și acest termen într-un alt video. Și că nu ești tu acel autos, iar autos e cel care nu vrea să ți se întâmple anumite lucruri, nu tu. Suntem doi înăuntru. Autosul tău nu vrea. Dacă începi să slăbești autosul, să gândești că tu nu ești tot ce zici că ești, va începe lupta, nu e decis învingătorul, dar cu timpul, prin eforturile tale, prin încercările tale, rezultatul luptei va deveni tot mai dubios, pentru că nu e sigur că autos va învinge. Înțelegeți? Totul depinde de tine. Ultima lege și a cincea ar trebui să fie, în loc de a fi pur și simplu. Știu că sună dificil, dar totuși e simplă problema. Când noi privim lucrurile, adică fără a le judeca, adică a nu judeca, noi privim lucrurile spunând aceasta nu ar trebui să fie sau asta ar trebui să fie, așa, fără a vedea însă cum sunt de fapt lucrurile. Nu le vedem. Poate doar în filmări realiste. Ați văzut, cred cu toții, atacul leoaicei asupra unei gazele. Gazela care stă amestecând veșnic pe orizontală. Gazeta e liniștită. Leul stă pe deal, leul nu vânează, alungă doar musca cu urechea și leoaica este care se târâie prin iarba înaltă. Ea este în prim plan, furioasă la maxim. Furioasă? De ce? Furioasă? Pentru că a văzut reporterul. Reporterul clar că face un dezastru. Și leii nu au lanțul prea scurt. Dacă leonesa nu prinde gazela, leul îi va reproșa drastic seara. Reporterul însă face acel zgomot cu aparatul de filmat. Leoaica înaintează în savană privind reporterul. Dacă nu încetezi, o vei vedea. La un moment dat se vede gazela care ridică capul, ciulind urechile. De ce? Pentru că a văzut reporterul. Gazela nu e proastă. Știe că reporterul nu a venit pentru a filma pe ea. Atunci calculează repede, se vede după cum mestecă, calculează, înțelege, leoaica, dar aici începe cursa. Totul e cu încetinitorul. Leoaica vede că gazela a văzut reporterul și începe să lărgească salturile, fapt care îl agită pe reporter. Gazela caută să scape, dar e prinsă. O omoară, vine leul care zice dă-te la o parte. Acesta e filmatul. Tu privești cu cine ții, cu leoaica, cu gazela, cu leul, ce vrei.
Asta e viața. Asta e. Non c'era Jocul e acesta. Știai deja, te-au avizat. Sapevi che saresti nato in Explică Italia, situația sapevi che saresti stato actuală din Italia într-un mod ironic. Non puoi dire non ero informato. Quindi a questo punto Jocul tu arrivi, hai este davanti l'espressione, așa. il gioco è questo. Nu pot spune că n-ai Il fost gioco è informat. Jocul este Il întotdeauna gioco è frumos, sempre indiferent ce E are în qualsiasi spate. è bellissimo. E frumos. Si tratta E soltanto vorba di de prendere a lua atto la del cunoștință fatto faptul che că tu nu non sei ești l'ultima ultima pièce piesă della pe tabla de șah, che si care lamenta doar se dicendo dovrebbe lamentează. essere diversamente, Trebuie le cose să dovrebbero essere fie diverse. lei Leoni non sono vegetarieni. vegetariani. Nu, leii nu sunt vegetarieni. E la Și leonessa e gazela la gazella nu non ha are elicottero un per elicopter să se salvarsi. salveze. Situația e asta. È così. Îți La situazione place? è questa. Ti piace? Non ti piace. Jocul Il e gioco è așa. questo. Din păcate, Purtroppo tot ce tutto nella ne vita împinge ti să ne spinge trăim a viața pensare se află dal la telegiornale telejurnal al prete, sau în ti biserică. spingono a Nu pensare ar non dovrebbe trebui essere să così. fie așa Dovrebbe sau essere ar diversamente. trebui E să questo fie ti așa. paralizza. Fapt ce No, te sii paralizează. Fii realist. Sii realistico. Lucrurile Le cose așa sono se così, non c'è da farsi prezintă. illusioni. Nu-ți fă iluzii. L'uomo non è grande. Omul nu e cine știe ce. L'uomo è Omul bellissimo. e Le frumos. due cose non sono in contrasto. Sunt două afirmații care nu sunt în contrast. Gestiscile, Gestionează-le. Toate celelalte Tutto quello legi che precede sunt sono baliverne, tutte distrează-te. Sono Celelalte preconcetti sunt che preconcepții servono care fac să soltanto dureze a far doar durare specia la mamă. specie madre. Foarte Va bine bene că specia quando mamă la specie triumfă, madre trionfa e ed è frumoasă, bella ed învinge, Va dar bene era nel bine pe la 1800 în 1820 Statele negli Unite. Stati Uniti. Lì Aici, sì, da, va bene. mergea foarte bine.